Autoritățile au lansat studiul Tranziția sustenabilă a județului Gorj. Proiectul a fost realizat de către un ONG la solicitarea Greenpeace România. Materialul a fost prezentat și analizat în cadrul unei sesiuni de lucru coordonate de Consiliul Județean Gorj, la care au participat decidenți relevanți la nivel local și central, precum și potențiali investitori în procesul de tranziție justă și diversificare economică a regiunii. Noi nu am apelat la surse externe pentru a întocmi acest plan de tranziție justă. Am apelat la colegii din grupul de lucru, așa cum și astăzi avem evenimente al acestui plan de tranziție justă și am beneficiat de ajutorul necondiționat celor două persoane din IPE. De asemenea, vreau să mulțumesc de Mihai Hărău de la Banca Mondială, care la fel ne-a sprijinit necondiționat și am avut nevoie și avem încă până nevoie de expertiza dumnealor în implementarea acestui plan pentru viitor. ONG-ul de mediu este parte a grupului de lucru pentru Planul Teritorial de Tranziție Justă coordonat de Consiliul Județean Gorj. Studiul vine în contextul oportunităților financiare oferite de Pactul Verde European, Fondul pentru Tranziție Justă, Planurile Teritoriale pentru Tranziție Justă, Fondul de Modernizare și Planul Național de Redresare și Reziliență și prezintă soluțiile identificate pentru reorientarea și dezvoltarea socioeconomică a județului. Acest proiect, în mod special, a fost foarte important pentru noi. Ne ocupăm de mult timp de evaluări și modelări ale mixului de energie, ale politicilor care sunt cele mai eficiente din punct de vedere al costurilor, astfel încât să reușim să fim pe o traiectorie ambițioasă de reducere a emisiilor de carbon. Și suntem onorați că partenerii noștri de la Greenpeace au avut încredere în EPG ca să realizăm această cercetare. Studiul propune o serie de recomandări care să sprijine dezvoltarea județului Gorj. E un moment critic pentru toate zonele miniere, însă el vine și cu oportunități fantastice, așa cum spuneam, de dezvoltare, mai ales pentru această zonă. Iar studiul realizat de către IPG la solicitarea noastră face exact asta. Propune soluții reale, aplicate pentru protecție socială în această regiune și pentru diversificare economică. Există multe avantaje clare pentru Gorj, dar din punctul nostru de vedere, poate cel mai important e că există capacitate locală valoroasă și nu în ultimul rând voință politică. Aș spune că e un moment unic în sensul în care există fonduri substanțiale exact pentru aceste două aspecte, de protecție socială și dezvoltare și diversificare economică. Noi ne dorim și sperăm să fie absorbiți cât se poate de mulți bani prin programele PTTJ, PNRR, Fondul de Modernizare și fondurile europene 2021-2027. Și în acest context, credem că e foarte importantă o dezbatere publică extinsă, în care o să participe toți actorii relevanți, pentru a avea o perspectivă realistă asupra viitorului. Când vorbesc despre actori relevanți, mă refer la sindicate, mă refer la comunitatea locală de business, mă refer la specialiști cu expertiză. Și, bineînțeles, nu se poate întâmpla fără suportul autorităților locale și centrale. Cele mai importante oportunități identificate acoperă următoarele domenii: energie regenerabilă, renovarea aprofundată a clădirilor și producția de tehnologii avansate.